Alo și bine am regăsit la un nou episod de Knife Hit. Ok, dacă vedeți câte mere am acolo, da, am toate stabile de aici, am mai bătut și Luna, care mi-a dat la 25. O să încerc să ajung de data asta, dar na. Și apropo, la finalul videoului o să pun pauză și o să vă arăt contul meu de TikTok. Am 10 urmăritori, dar s-a dezabonat unul azi sau când și am 9 și câteva 110 aprecieri. Îmi place că abonații mei de acolo mă cinstesc mereu cu apreciere. Fac videouri cu o șosetă și fac și videouri amuzante. Deci vă recomand. De aceea nu m-am postat de câteva zile, pentru că, da, eu am făcut, cum îi zice, pe acel canal. Un pic de lag. Puță. Shit. Cred că îmi trebuie să avem mai scurtă. Eram aia îndoită. Uite. Cu asta știu eu să joc. Am tras doar 3. Depinde, cred că e lag. Bine, nu mai reușesc. Deci, gata. Cred că oriunde poți să-ți dea 3 boși. La 15 ori îți dă discul sau roata sau scutul. La 5 îți dă cașcavalul și lămâia roșia și aia. De fapt, ăștia ți le dă, că 3 boși. Uite, și la 10 îți dă roata, gogoașa și sushi-ul. Nuri. Acum dau, băieți. Ok, am bătut-o.
Nimă. Și trebuie să... Okay, and my TikTok is there. Hashtag yeah. Îmi plac mult videourile mele. Așa că nu uitați, dacă vreți să mă urmăriți, să-mi dați inimi. This is my cont. Okay, guys. Now, bye bye.